Potrivit directoarei Bibliotecii Municipale Bogdan Petrecei cu HD, tinerii secolului 21 au nevoie de spectacol, inclusiv în biblioteci. Oamenii în lumea nouă vor lucruri noi, uimitoare, spectaculoase. Bibliotecile au pierdut din atractivitate. Angajații bibliotecilor care interacționează zi de zi cu cititorii spun că aceștia așteaptă gadgeturi, cărți audio și video, instrumente de citire de ultimă generație. Pe prim plan sunt acum crearea de colecții digitale, digitizarea colecțiilor. Pentru 16 octombrie 2012, atunci când este ziua creării Universității Libere Internaționale și când ULIM va ajunge la vârsta de 20 de ani, veți fi martorii unei schimbări radicale în cadrul atât a universității cât și în cadrul Departamentului Informațional Biblioteconomic ULIM. Problemele, realizările și necesitățile bibliotecilor universitare au fost dezbătute în cadrul unei conferințe științifice organizate la Universitatea Liberă Internațională din Moldova.